Maică Sfântă, născătoare de Dumnezeu Fecioară, cea ce ai purtat în pântece pe Mântuitorul Lumii, cea ce prin tine s-a pogorât Domnul nostru Iisus Hristos printre cei păcătoși și i-a izbăvit pe aceștia de întunericul păcatului. Cea ce ai fost alături de Dumnezeu Fiul în călătoria sa pe pământ și ai primit mărturie vie despre învierea sa. Însă-ți și acum, Fecioară, stăpână peste toate puterile îngerești, fă tu lumină în gândul și în mintea mea. Îndreaptă-mi năravul într-o credință, într-o hărnicie, într-o iubire și iertare. Întărește-mi cugetul, stinge focul patimilor mele și arată-mi cum pot să devin un om mai bun, mai îngăduitor, mai înțelegător și mai denădejde. Și dăruiește-mi cumpătare și cumințenie pentru a trăi numai în cuvântul Fiului Tău și fără a mă depărta de la drumul Său. Căci binecuvântată ești Tu între oameni și în veci cinstit e rodul pântecelui Tău. Și în Tine îmi pun credință că mă vei asculta și că mi vei împlini rugăciunea. Amin. Caută, Maică bună, la nevoința mea și grăbește să-mi trimiți ajutor. Deși poate că de multe ori am greșit înaintea Ta, nu am stăruit destul timp în rugăciune și nesăbuit am călcat de prea multe ori îndemnele Fiului Tău. Cutez să mă încred că Te vei îndura de mine și că mă vei ajuta să biruiesc în fața celor ce mă încearcă. Ajută-mă de grabă, Maică, și ocrotește-mă de toate cele rele ce mă pândesc, căci m-au obosit luptele cu cei ce îmi vor rău și slăitu m-au urăciunile lor. Multe am mai îndurat și mult am mai răbdat din cauza necurăției lor. Și sufletul îmi e îndurerat și caută la a Ta dulce alinare. Mângâie-mă, Măicuță, căci neajunsă e iubirea Ta pentru cei cu credința neîndoită. Apari în visele și în gândurile mele și luminează-mi cugetul, ca să hotărăsc și să făptuiesc numai cele ce sunt înspre împlinirea dorințelor mele și înspre fericirea cea curată și neprefăcută. Și trimite-mi grabnică ajutorare și izbăvește-mă de orice neajuns, căci vreau să mă număr printre cei ce vor vorbi despre minunile primite de la Tine și printre cei ce fericiți vor trăi în sfânta credință până la adânci bătrâneți. În numele Tău cel prea curat și în numele Domnului, Dumnezeului meu. Amin.